Bine-ați revenit nouă, bilisimo.ro. Terminalul este Asus Transformer Book T100CI. Este un device 2-in-1, o tabletă Windows 8.1 plus un laptop odată conectată la această tastatură. Aflați că acest model a fost anunțat în ianuarie 2015, lansat în România la finalul lunii martie și costă 2299 de lei, atât la emag.ro cât și la Altex, ambele aplicând același preț menționat anterior. Avem de-a face cu o tabletă aici care măsoară 7,2 mm în grosime, cântărește 570 de grame, și trebuie să aveți că este cam cu 133 de grame mai grea decât un iPad Air 2, dacă vreți neapărat o comparație. Între timp, acest dock pe care vedeți aici măsoară 14,8 mm în grosime, din câte știm, iar tableta plus dockul împreună, ele cântăresc 1,08 kg. Se atașează foarte ușor, folosind niște magneți din metale rare, de cât am înțeles este vorba despre neodimium, ceva de acest gen, iar aflați că tableta este cu 25 de mm mai lungă decât un iPad Air 2. Designul din aluminiu, margine tăiate cu diamant, diamond cut edges, și observați că sunt destul de lucioase aceste margini prelucrate cu diamant. Hai să revenim la tabletă, iar un feeling destul de solid. Este acel feeling de capac de laptop, dacă vreți neapărat o comparație. După cum spuneam, design metalic din aluminiu, feeling soft touch de capac de laptop, ce înseamnă solid, aderență bună, dar marginile ecranului sunt destul de mari pe acest terminal, după cum se vede, ceea ce ne permite să ne plasăm degetele comod pe device. Totuși, la cât de mari sunt aceste margini, cred că ar fi încăput un ecran de 12 inch, poate, de ce nu de 11 inch, dar în mod sigur un pic mai mare decât acesta de 10,1 inch. Construcție premium, după cum am spus, se conectează la dock prin acești doi cleștișori, dar și acei magneți rari. Se simte imediat conexiunea magnetică când apropiem tableta de dock. Încep să prindă imediat magneții. Ok, mai departe, tableta este ușor de atașat și detașat la dockul său și se simte ca un tot unitar, ca un fel de laptop în miniatură, dacă vreți un netbook, deși este cam puternic pentru un netbook. Îmi place echilibrul aici. Am văzut până acum combinații de tastatură plus tabletă, în care tableta era mult mai grea decât tastatura și cădea pe spate. Ei bine, având greutatea relativ egală, tableta nu mai cade pe spate, ci este bine echilibrată de tastatura sa. În zona frontală a tabletei găsim, evident, camera frontală și, evident, ecranul, în vreme ce în spate se află camera principală cu un inel metalic în jurul său. În zona superioară o să găsim buton on-off și un mic LED lângă. Menționez că acest buton nu răspunde întotdeauna bine la comenzi. Cred că este un bug din Windows 8, pentru că am văzut multe tablete care nu răspund din prima la apăsarea acestui buton, când vine vorba de trecerea în standby sau de scoaterea din standby a terminalului. În fine, mai departe, în zona inferioară găsim cele două mecanisme de prindere a tastaturii și apoi în stânga găsim următoarele: butonul de volum, butonul home, aici avem difuzorul, jack-ul audio care servește pentru căști, difuzor sau microfon și portul micro USB pentru încărcare sau conectare la PC. Aceste butoane de volum și buton home au feedback bun, iar trecând în dreapta găsim slotul micro SD, portul micro USB 3.0, un port extra pe lângă cel micro USB standard, un port micro HDMI și încă un difuzor, deci difuzoare duale stereo pe acest model. Per total avem o construcție solidă și premium pe acest terminal, dar cred că ecranul putea fi un pic mai mare având în vedere această carcasă. În ce privește dock-ul, hai să-l analizăm și pe el, el vine cu aceste patru piciorușe din cauciuc care îl fac să stea mai bine pe orice suprafață. Apoi avem un trackpad comod care poate fi apăsat în orice punct ca apăsare de mouse, apoi tastatura QWERTY. Este un pic zgomotoasă, dar în parametri normali, comodă la apăsare. Aici avem butonul cu 3 poziții, on, off și conectare Bluetooth, două leturi pentru baterie și Bluetooth, cele două mecanisme de atașare. Tastatură destul de subțire, putea spune, din nou foarte comodă și bine spațiată, fabricată din plastic, dar are și o ramă metalică de jur împrejur care îi menține soliditatea. Concluzia, design solid și premium pentru ambele terminale, care fac o echipă excelentă sub formă de laptop. Mai departe ajungem la specificații, unde ne întâmpină pe acest model un display de 10,1 inch, este un ecran Full HD cu rezoluție de 1920x1200 de pixeli, aspect 16:10, este un ecran True Vivid conform Asus și este un IPS cu iluminare LED. La interior vom regăsi un procesor quad-core Intel Atom Z3775,
taptat la 1,46 GHz. E un CPU Bay Trail T, care poate vă sună familiar această serie, și poate ajunge frecvența sa până la 2,39 GHz. Pe partea de grafică avem Intel HD Graphics, iar alte dotări de pe acest model includ 2 GB de RAM DDR3. În ce privește stocarea, primim 32 de GB, 64 sau 128 de GB și avem și aporturi slotului microSD. La capitolul cameră avem o cameră frontală de 2 megapixeli și în spate avem o cameră de 5 megapixeli. Pe partea de conectivitate avem Wi-Fi ABGN, Bluetooth 4.0, micro USB, micro USB 3.0 și micro HDMI, plus la final microfoane și microfonul și difuzoarele. În ce privește bateria, avem o unitate aici de 30 de Wh. Teoretic ar fi o unitate de 6000 de mAh. Sper să nu mă înșel, posibil să mă înșel. În fine, rețineți, 30 de Wh este unitatea de măsură pe care o luăm în calcul aici. Pe hârtie ni se promit 10 ore de la acest device și la testul nostru, care implică playback video HD cu Wi-Fi pornit și luminozitate la 50%, am atins chiar 10 ore după cum ni s-a promis. În același timp, suntem sub Asus Transformer Book T100 TA, predecesorul acestui model, care atingea 12 ore și 40 de minute, și sub recent testatul Samsung Galaxy Tab A, care atingea 13 ore și 9 minute. Totuși, cele 10 ore sunt destul de ok, mai ales că acest terminal nu este făcut pentru playback video, ci mai degrabă pentru muncă. Și dacă e vorba de muncă, el poate să asigure cele 8 ore de lucru la birou, poate chiar o zi de muncă plus încă un pic a doua zi. Încărcarea sa durează 3 ore și 14 minute, stăm mai bine decât stătea Asus T100 TA, care avea nevoie de 5 ore pentru încărcare, și suntem relativ în parametri cu iPad Air 1 și iPad Air 2, care au nevoie între 3 și 4 ore pentru încărcare. În ce privește accesul la opțiunile legate de power, facem asta în zona desktop, unde găsim opțiuni legate de timeout, de luminozitate și alte setări legate de utilizarea bateriei, care ne sunt comune de la cunoscute de la laptopuri și desktopuri. În fine, bateria, după cum am spus, 10 ore de playback video HD, care este rezonabil pentru acest model. În ce privește dock-ul, el se încarcă, tastatura dock se încarcă în 2 ore și jumătate, are o baterie separată și independentă, tableta nu încarcă dock-ul, dock-ul nu încarcă tableta, fiecare are bateria sa și veți putea folosi tastatura, să zicem, o zi sau două sau poate chiar trei de muncă. Trecem acum la aspectul acustică, unde avem difuzoare duale, unul aici și unul aici, cu tehnologie Sonic Master de la Asus, cum ne-au obișnuit deja, și hai să intrăm și în player. Ca de obicei, nu avem egalizator și hai să-și ascultăm niște muzică. Ok, am oprit muzica și acum niște concluzii. Sunetul este clar, pot să zic că avem un bas destul de bun, ba chiar foarte bun. Îmi place faptul că tableta nu vibrează la volum maxim, volumul este ok și pot să zic că volumul este mulțumitor la această tabletă. Încă o dată, nu avem egalizator și nu putem să schimbăm prea mult opțiunile de playback aici. Mai departe am realizat și un test cu decibelmetrul și hai să vedem ce a ieșit. Decibelmetrul nostru a arătat 83,2 decibeli, ceea ce înseamnă că suntem sub Samsung Galaxy Tab A, care atinge 87,6 decibeli, sub iPad Air 2, care atinge 86,3 decibeli, dar nu cu foarte mult. Pot să zic că tableta este destul de gălăgioasă și, din nou, nu vibrează la volum maxim, ceea ce este de apreciat. În ce privește ecranul, este un IPS cu rezoluție de 1920x1200 de pixeli, 16x10, True Vivid, și tehnologia folosită de Asus ar reduce reflexiile la sursele de lumină. Pot să spun că este un pic de magnet de amprente și că suferă puțin de glare, dar doar puțin, nu așa mult precum alte modele Asus mai vechi, și asta mai degrabă în bătaia soarelui. Are unghiul de vizualizare de 178 de grade și iluminare LED, margini destul de mari are ecranului și pixel de tip RGB Stripe. Hai să vedem acum cum arată clipul de test pe acest ecran.
Culorile sunt destul de realiste, ecranul este luminos, imaginea este clară, nivelul de detaliu este bun și unghiile de vizualizare sunt destul de largi, după cum se poate vedea. În ce privește luminozitatea, o să revenim la folderul de mai devreme și o să aruncăm o privire asupra acestei imagini care ne arată captura cu luxmetrul. Am atins 281 de unități lux cu acest model, ceea ce nu este o valoare foarte impresionantă. Măcar l-am întrecut pe predecesorul Asus T100TA, care atingea 187 de lux și nu suntem chiar foarte departe de iPad Air 2, care atinge 354 de lux, în vreme ce suntem depășiți clar de Samsung Galaxy Tab A, care atinge 432 de lux. În concluzie, ecranul putea fi puțin mai luminos, mai ales dacă vreți să lucrați, eu știu, cu diferite sarcini care implică luminozitate ridicată, eu știu, slide-uri care sunt prea albe sau prea negre. Apropo de prea alb sau prea negru, avem la dispoziție și Splendid Utility. Dacă pe terminalele Android găsim aplicația Asus Splendid, aici avem Asus Splendid Technology, putem regla afișajul în mod normal, Eye Care, care face imaginea puțin mai gălbuie, este ideal pentru e-reading și un alb mai puțin agresiv, apoi Vivid, scoate totul în evidență, face totul mai viu, și Manual, cu acest slider, care face imaginea mai caldă sau mai rece, în funcție de preferințe. Per total, ecranul își face treaba destul de bine când vine vorba de muncă sau de joacă, dar, din nou, putea fi un pic mai luminos. În ce privește camera acestui terminal, în spate avem o cameră de 5 megapixeli și în față una de 2 megapixeli. Hai să vedem opțiunile camerei principale. Interfața o știți probabil de la alte terminale cu același OS. Iată cum arată, foarte simplă și minimalistă, buton pentru captură video, buton pentru captură foto, buton pentru panorama, așa de câteva opțiuni în zona inferioară, expunere, timer și schimbăm camera, trecem la cea frontală. Apoi, dacă facem o fotografie, nu va fi doar una, este un fel de best shot și putem să alegem noi diferite momente ale capturii pentru un cadru ideal. Și hai să vedem cum arată această captură. Pot să zic că este destul de blurată și neclară, dar în același timp destul de bună, având în vedere că este o tabletă și are o cameră de doar 5 megapixeli. Culorile arată binișor, din nou, dacă luăm la bani mărunți, claritatea și nivelul de detaliu nu o să fie mulțumiți, dar în acele momente când chiar ai nevoie de o cameră, își va face treaba destul de ok. Avem și panorama care este binevenită și din câte am văzut este la 360 de grade, dacă nu mă înșel. În schimb, am observat că această cameră nu are pinch to zoom și are un touch focus care nu este chiar foarte precis, după cum am văzut. Ok, mai departe, gata cu camera. V-am spus, rezonabilă, își face treaba dacă vreți neapărat, dar neapărat, să faceți o fotografie. Mai departe, ajungem în zona în care vorbim despre performanță și inevitabil vom da peste temperatură. După 15 minute de jucat jocul Riptide GP2, am atins 36,8 grade Celsius, deci acest terminal nu se supraîncălzește din fericire. Mai departe, în ce privește web browsing-ul, avem Internet Explorer la dispoziție, cu bara de adrese în zona inferioară, după cum sigur că știți deja, și site-ul Mobilissimo se încarcă destul de rapid, aș putea spune. După cum vedeți, s-a încărcat instant. Pinch to zoom foarte lejer, scroll iar foarte lejer. Și vedeți, afișează varianta full a site-ului nostru și nu cea mobilă. Mai departe, vedem tastatura virtuală, bine spațiată, generoasă și cu emoji-uri la pachet, inclusiv unele legate de mâncare, călătorie, vreme și multe altele. Evident, puteți să folosim tastatura fizică, dar despre aceea puțin mai încolo. Ok, a venit și momentul în care discutăm despre benchmark-uri. Am decis să comparăm terminalul cu predecesorul său, T100TA, dar și cu iPad Air-urile. Știu că este o comparație puțin cam ciudată, dar noi am realizat-o. Ok, acum o să intrăm în pictures și screenshots pentru că arunca o privire asupra benchmark-urilor. Începem cu 3D Mark, testul iStorm Standard de Max Stout, iStorm Extreme Max Stout și iStorm Unlimited, ne aduce o valoare de 16.698 de puncte, depășim T100TA cu 6.000 de puncte și depășim iPad Air 1 care atinge 14.740 de puncte, în vreme ce suntem sub iPad Air 2 care atinge 21.763 de puncte. Vin de rândul GFX, în care avem 23.76 FPS, predecesorul avea doar 14 FPS și iPad Air 1 are 19 FPS, deja l-am depășit, iar iPad Air 2 58.6 FPS, deja ne-a depășit în mod clar. Apoi un test ceva mai complex, acesta are disc, este inclus și în PC Benchmark, aici am testat viteza de scriere și citire la disc, procesorul, RAM-ul și GPU-ul, toate la pachet.
Ei bine, la testul discului avem viteză de scriere de 71 Mbps, de citire de 160 Mbps, în vreme ce T100TA avea 43 cu 142 scriere și citire. Apoi la CPU, viteza single thread este de 44 Mbps, multithread 159 Mbps, în vreme ce la T100TA era 34 cu 132, deci am depășit predecesorul. Testul de RAM, deci o mică surpriză, ca să zic așa, 638 Mbps la testul de RAM. Aici predecesorul T100TA avea 700 Mbps, deci ne-a depășit. La GPU câștigă noul model, 702,54 față de 633. Mai departe vine un benchmark care nu este chiar precis. Este vorba despre relativ benchmark, după cum îi spune și numele, este relativ, nu a detectat o rezoluție corectă aici, 1371x857, când de fapt avem Full HD. În fine, rezultatul este de 1892 de puncte, predecesorul avea 2101. Am făcut și un test de viteză mai departe, primul a fost oarecum imprecis, un delay mare, download mic, apoi rezultatele au fost mai bune, a scăzut delay-ul, dar rămâne mare față de telefoanele pe care le testăm, de exemplu, download 21 Mbps, Aprox 18, iar Asus T100TA avea doar 16 Mbps. Iată-l și pe browser mark, aici avem 1143 de puncte, un scor destul de mic, dacă mă întrebați pe mine. 1143 puncte pe acest model, în vreme ce T100TA avea 2737, iPad Air 2 3594, iar iPad Air 1 3563. Trecem acum la SunSpider. Ei bine, SunSpider am obținut un rezultat destul de bun, 378,9, cât e mai mic, cu atât mai bun. Astfel, T100C are acest rezultat, iar predecesorul său, T100TA, avea 415, deci un rezultat mai slab. iPad Air 2 are 294, deci un rezultat mai bun. Iar iPad Air 1, 426, deci un rezultat mai slab. După cum am spus, mai puțin înseamnă mai bine. În concluzie, acest model este clar superior lui Transformer Book T100TA, testat de noi anul trecut, și întrece chiar și iPad Air 1 în unele teste, dar evident este sub iPad Air 2 în majoritatea testelor. Aș spune că acest model nu suferă de lag dacă nu aș fi văzut că unele foldere se deschid ceva cam greu în anumite momente. Există acel delay de câteva milisecunde pe care îl întâlnim uneori și în interfața atunci când se deschide o aplicație precum cea de vreme care se încarcă ceva vreme și nu este un caz singular, v-am spus, și folderele se deschid destul de greu uneori. În fine, cam acesta este aspectul fluiditate la acest terminal. În mare, nu ar suferi de lag dacă unele aplicații și folderi nu s-au deschide greu. În ce privește gamingul, poate rula orice joc fără probleme. Am jucat Age of Empires, am jucat Dungeon Hunter și evident că am jucat și Riptide GP2, care a funcționat fără cusuri, jocul nostru obișnuit benchmark. Testat pe multe terminale Android, testat pe iOS, testat și pe Windows Phone și acum și pe Windows, pe T100C. Aparat excelent, se și cunoaște un mic salt, nu mai țin minte exact care este ultimul terminal pe care am rulat acest joc, știu că era un model Android, mid-range, cu pretenții și deja pot să zic că aparat un pic mai bine, poate este vina, ca să zic așa, ecranului, ecran mai mare, Full HD și GPU-ul Intel Graphics HD se descurcă binișor cu acest titlu, reflexiile arată bine, apa arată bine și acești stropi ar trebui să apară din clipă în clipă pe ecran. Iată-i, după cum am spus, la capitolul gaming nu avem nicio obiecție la acest model. Trecem acum la aspectul software. Nu o să vreau să vă plictisesc cu detalii despre Windows 8.1, aceleași gesturi deja cunoscute, o căutare mai amplă, putem să facem trecerea între diferite aplicații pe bază de swipe, care observați că uneori nu funcționează chiar perfect swipe-ul din margine, și putem să facem snap pentru aplicații, astfel că putem să părțim ecranul astfel între două aplicații. Mai nou, se pare că și Apple a descoperit acest lucru, lansând o funcție similară pe iOS 9, în fine, despre asta altă dată. Acesta a fost multitasking-ul, v-am spus, gesturile sunt simple, intrăm într-o aplicație, facem swipe în jos pentru a o închide, iar dacă suntem într-o altă aplicație, putem să facem swipe în sus pentru a vedea un meniu în zona asta inferioară. În rest, Windows 8 și 8.1 este așa cum l-am lăsat, cu o zonă de tile-uri, și cu o zonă desktop unde putem să instalăm aplicații x86, avem foldere și avem experiența Windows 7 practic. Ok, mai departe am ajuns la aspectul productivitate, unde inevitabil ne lovim de
tastatură, o tastatură comodă, după cum am spus, cu feedback bun al butoanelor. Avem și un trackpad aici, care poate fi apăsat în orice zonă cu rol de mouse. Și a fost surprinzător de comodă această tastatură. Hai să o și pornim. Avem acest buton off, on și Bluetooth. Iată, am pornit tastatura și deja putem să vedem că avem un cursor pe ecran. Și hai să și apăsăm pe acest folder. Deci putem să folosim în acest moment tastatura. Vedeți că nu mai este nevoie să fie conectate cele două, sunt conectate via Bluetooth. Și pentru că am avut un mic glitch la capitolul Office, am decis să folosim OpenOffice. Așa că hai să și scriem ceva pentru a vedea cât de rapid scriem în OpenOffice. Evident avem și înlocuitorul lui Excel și PowerPoint. V-am spus din cauza unui mic glitch, nu vă putem arăta Office. Fiți convinși că puteți lua Office pe această tabletă fără probleme. Dar hai să vedem cât de rapid putem să scriem noi. Înainte de asta hai să facem un mic reglaj la capitolul font. Folosim un font ceva mai mare. Ok. Și acum să trecem la scris pentru a vedea cât de eficientă este tastatura. Ok, am scris, zic eu, destul de bine și fără prea multe greșeli, tastare comodă. Țin să menționez că folosesc destul de des un laptop Asus mid-range. Este un model din plastic, costă sub 1600 de lei și teoretic tastatura ar trebui să fie comodă. Ei bine, tastatura aceasta este mai comodă decât cea a acelui laptop mid-range. Nu mai știu exact modelul, cert e că poate înlocui această tastatură, acel model, fără probleme. Ați văzut că s-a sincronizat destul de rapid, totuși uneori se desincronizează și durează ceva până se reconecteze. Tastatura intră cam rapid în modul sleep și conectarea inițială, acel pairing inițial, se poate lăsa cu niște drivere nepotrivite. Am avut această experiență prima oară când am testat tableta și tastatura. A trebuit să dezinstalăm tableta, să căutăm noi drivere și să ținem apăsat această zonă pentru a ne asigura că ne vom conecta via Bluetooth. Cam atât despre tastatura, își face treaba excelent, este foarte compactă, ergonomică și butoanele răspund bine la tastare. Puțin cam zgomotoase, dar nu ies din norma zgomotului obișnuit pentru o tastatură. Ok, gata cu tastatura, punem deoparte și hai să revenim la tabletă. Ei bine, este acel moment al recenziei în care aruncăm o privire asupra aplicațiilor preinstalate. Vom începe cu Asus LiveCam. Nu este mare lucru, este practic o aplicație cameră, câteva opțiuni în plus, opțiuni legate de efecte, filtre, rame și altele. Apoi mai departe avem Asus Photo Director, care se ocupă cu editarea. Putem să creăm un colaj, să punem o ramă la o fotografie sau pur și simplu să edităm fotografie cu aceste opțiuni. Crop, Rotate, Removal, Skin Tools, Adjust, câteva efecte și opțiuni legate de temperatură. Mai departe, pe listă găsim și Asus Power Director Mobile. Acesta este un editor video pentru această tabletă, care oferă câteva template-uri și efecte. Ne permite să și alegem muzica de fundal, subtitrări, titlu și cam tot ce oferă o aplicație de bază când vine vorba de editarea video. Mai departe găsim Asus Web Storage, care ne aduce 100 de giga în cloud și obișnuitele aplicații din suita Bing. Avem și Flipboard aici, Fresh Paint. Am reușit să instalăm Dropbox. Câteva luni în urmă Dropbox nu sosise pe Windows sau pe Windows Phone, e bine, acum a sosit. Mai găsim preinstalată și aplicația de socializare Line, la care nu mi-am făcut cont pentru că am destule conturi la aplicații de socializare. Apoi avem TripAdvisor preinstalat, Bing Sport, găsim și Twitter aici, Travel, Weather și aplicația Qi Keyboard Power, care ne ține la curent cu nivelul de alimentare al bateriei, Asus Screensaver, Splendid de mai devreme și cam atât la capitolul aplicații preinstalate. Cea mai nervantă fiind probabil McAfee, care are rol de antivirus aici, nu este cel mai bun antivirus din lume, vine la pachet cu tableta. Iată, McAfee LifeSafe, din câte știu că se numește această aplicație. O să vă ofere câteva pop-up-uri enervante și probabil va apărea și de virus, nu pot sta chiar fără antivirus. A venit momentul verdictului, acesta este Asus Transformer Book T100Qi. L-am tot comparat cu T100TA, care a primit recenzie de la noi anul trecut. Evoluția este clară, avem un design premium aici. Aspectele pro includ prețul relativ scăzut în funcție de ce model alegeți al acestei tablete. Design premium, după cum am spus, tastatura excelentă, foarte comodă, bine spațiată, ergonomică și cu o baterie care ține destul de mult, se și sincronizează destul de rapid
cu această tabletă, apoi baterie destul de bună a terminalului, 10 ore de playback video HD, acustică bună și ea, și acest model este per total un backup excelent pentru un PC cu Office, dacă vreți să plecați în vacanță și vreți să vă luați experiența Office cu voi și nu vreți să călați un laptop mare, cam aceasta ar fi soluția, mai ales că dacă trebuie să plecați la plajă, luați doar tableta, tastatura o lăsați în cameră. Apoi, ecranul este destul de ok, deși putea fi un pic mai luminos, ne place în special aspectul culoare la acest ecran, culoarea bine calibrată. La aspecte contra avem acele bug-uri, precum cel legat de buton on-off, pe care l-am văzut la foarte multe tablete cu Windows 8 și 8.1, uneori pur și simplu nu răspunde la apăsare, apoi swipe-urile care nici ele nu răspund la apăsare uneori, sau poate nu le facem noi bine, dar uneori chiar le facem bine și tot nu răspund la apăsare. În fine, în afară de aceste mici bug-uri, pot să spun faptul că tastatura se desincronizează uneori și că intră în modul sleep fără să ne anunțe, apoi Windows 8 1, ca de obicei, are acele update-uri foarte lungi și dacă ai ceva treabă de făcut tableta pentru muncă, o să te enervezi de faptul că trebuie să stai pe bară câtă vreme terminalul își face update-uri, chiar și câteva ore. Apoi, ecranul putea fi mai luminos, McAfee este deranjant și pot să zic că ecranul are puțin, dar doar puțin glare și este un pic de magnet de amprente. A venit și momentul notelor. Acest model CI, T100CI, primește de la noi o notă de 9,3 din 10 pentru design, un 9 pe partea de hardware și un 8 pentru OS și UI. Poate cu Windows 10 o să primească o notă mai mare la aspectul software. Nota finală este de 8,76 din 10. Acesta este un terminal business, nu este pentru consumatorul de video sau pentru gamer. Este pentru persoana care se sătura să-și ia laptopul în delegație și vrea să-și ia ceva mai compact, mai mic și mai elegant, care să nu fie fabricat din plastic. Acel ceva este T100CI, 8,76 din 10, este mai puțin tabletă decât un terminal iOS și Android, dar este mai mult laptop decât un terminal iOS și Android, ca să zicem astfel. Cam atât la Mobilissimo, sper că v-a plăcut recenzia și nu uitați să aruncați o privire și asupra recenziilor pentru jocuri jucate pe acest terminal. Cam atât de la noi, la revedere!